de atâtea ori de m-au luat de cap. Băiatul zicea într-una, hai Corina, hai, lasă-mă să-ți arăt dragostea mea din Hawaii. Și mi-a dat un like, la dragoste e ceva ca vorbită stai. Și poziție socială, dar cu cria băiatul e că n-avea fost la școală. Nu știu ce se face, dintre toți băieții doar tu știi ce-mi place. Când mă privești în ochi îmi bate inima, tu ești tot ce-mi doresc, de-aia sunt a ta. Păi pune pauză. Banii tăi nu contează, dar te-ați fata cu respect și pe fază. Învață să înțelegi, învață să o asculți și te simți apoi ca că vrei să o faci fericită, să te simtă iubită. Vrei să ai acel ceva și o minte asculțită. Faci fericită, să te simtă iubită. Să te simtă iubită. Nu știu cum se face, dintre toți băieții doar tu știi ce-mi place. Când mă privești în ochi îmi bate inima, tu ești tot ce-mi doresc, de-aia sunt a ta. Nu știu cum se face, dintre toți băieții doar tu știi ce-mi place. Când mă privești în ochi îmi bate inima, tu ești tot ce-mi doresc, de-aia sunt a ta. Mas criança se